Dă-ne ceva, domnișorule, că n-am mâncat de ieri. Că munții noștri aur poartă și noi cerșim din poartă în poartă. De unde ești, omule? Din Albac. De acolo de unde Hori a ridicat oamenii alaltăieri. Cum alaltăieri? Ei bată-mă să mă bată. Că parcă alaltăieri a fost. Că și eu am fost în astea lui. Stegar. Aveam 18 ani. Acum nu mai știu cât am. Că am ajuns al nimănui. Numai cu neamurile astea mă mai ajut. Că nu mai sunt oamenii ca din vremea aia, domnișorule. Azi tac abitele, rabdă și asudă. Că nimeni nu mai ridică glasul. Le e frică de stăpânire. Dar eu am visat că vine iar Horea să facă dreptate. Că nu mai putem. Și eu mă duc cu amărâtele astea de mâieri să ies înainte.